Și Amalia, te conectezi acum cu frecvența Ramonei. 3, 2, 1 și ești acolo. Poți să ne spui ce vezi, ce percepi. Un ego rănit. Un ego îngenunchiat, rănit. Neg? Ego. Un ego. Frânt. Se încearcă sudarea, dar nu e... Rănile sunt prea adânci. De când este Mi-arată asta? copilărie acum. În viața asta? Așa. Ce mai ți arată ea? Nimic în mod precis. Nu mi-arată ea, văd eu lucrul ăsta. Câtă energie a sufletului are? Are 65. Conștientizare? În acest moment sau acolo? Nu, în acest moment. 75. Spiritul e cu ea? Care e motivul pentru care își dorește să facă gimnaza? Ce zice? Nevoia de ajutor, spune spiritul ei. Și mi-arată centrii ei superiori. Sunt relativ destul de închiși, puțin blocați de energie stagnantă, dar mai mult nevoie de validare, mai mult nevoie de confirmare și de încurajare. I-am auzit spiritul că spune. Dar da, e ceva de genul, având de la noi confirmare și încurajare, ea va face pasul care e necesar pentru ea să-l facă. Da, vrea să-i spunem cine este, câte încarnări a avut în această viață. 988. 988 de încarnări. Cine este? Stai că mi le ia apărând spiritul ei, obușește râsul și spune cine ești, cum te identifici. În momentul de față ești un om. Un om decis să experimenteze, care a uitat calea și care se rătăcește. Spiritul meu adaugă, pe ea o interesează de fapt ADN-ul predominant în acest moment și este cel de pleiadian. Da, urma să te întreb ADN-ul, că asta scria în subiecte. Da, este cel de pleiadian, e și o combinație de siriusian A și puțin jupiterian. Puțin. Ce comportament predominant are în viața asta? Ce trăsături? Jupiterian. În ce constă? Lider, muncă, n-aș zice neapărat forță, dar solubitate, zic bine? Soliditate, poate să fie solidă, să fie puternică sau ce? Nu știu ce. Ceva de genul, cam așa mi-arată. E prezența aia impunătoare, conducătoare, corectă. Știința și faptul că îi place tehnologia vine de la sirusian, iar femeia, bărbat care le face pe toate e pleiadianul, deci e combinația perfectă pentru ea, spune spiritul meu. A avut un motiv pentru care a venit aici pe pământ? Bineînțeles. Care era? Experimentare, învățare, dar învățare în fizic. Și nu mă refer la învățare ca și misiune sau ca și
hai să zicem, puțină experimentare, dar îmi deformează puțin chestia asta. E ca și când ea a venit să învețe cum se socializează cu oamenii, să învețe cum e să trăiești într-un grup neajutorat și să învețe foarte mult tactilitatea asta de aici din fizic. Se pare că în corpul fizic mulți își doresc să simtă cum se pipăie, ce se simte la atingere, ce se simte la... Nu? Da, mă uitam că mi arăta vorbitul. Și vorbitul, da, e o noutate pentru suflete. Corect. Deci, pe lângă tactilitatea asta care i-a fost curioasă să o învețe, vorbitul o fascina. Faptul că... Să scoți sunete prin corpul fizic. Corect, faptul că crea în timp ce vorbea. Fascinantă variantă la nivel de teorie, greu de pus în practică la nivel de densitate. În prima viață, Amalia, de regulă, dar uită-te la ea în cazul de față, în prima viață reușește odată cu exprimarea să-și materializeze ceea ce gândește? Nu, dacă te referi la material, la manifestatul la instant, nu. Nu chiar instant, dar mai repede măcar decât după mai multe vieți? Da. Pentru că vine cu puterea aia, cu energia aia, cu convingerea aia, nu? Și acum putem manifesta așa cum ți dorești tu, spune spiritul meu, sau cum te gândești tu, decât că ne împiedicăm singuri prin convingerile care sunt inserate ca și programe în interiorul nostru și pe care le captăm. Asta ne împiedică foarte mult. În schimb, mentalul nostru, evoluția noastră, modalitatea noastră de a crea prin sunet, prin gând, prin comportament, prin absolut tot, poate fi și instantanee, dar nu prea s-a ajuns la chestiile astea. Sunt anumiți oameni care reușesc lucrul ăsta, dar nu știm de ei. Da, pentru că din percepția mea, noi, odată cu evoluția, adică cu repetarea vieților, cunoștințele, informațiile pe care le acumulăm ne și blochează. Programele societății, programele de viață și așa mai departe, ne și blochează. Și după aceea începem să ne detașăm de ele ca să ne trezim, să ne aducem aminte câtă putere avem și cine suntem și cum suntem și ce energie avem și ce așa. Da? Deci, pe de o parte ne acumulăm, ne încărcăm, pe de o parte căpătăm experiență. Și la un moment dat ajungem la echilibru, așa ce am perceput eu. Și după aceea de-abia începem, cu cât mai multe, repetăm, cu cât mai multe vieți, începem să ne amintim și să ne reevaluăm și să ne permitem să manifestăm mai repede. Știi? Adică e un proces. Întâi bine, pe urmă uitarea, pe urmă iară bine. Ne întoarcem de unde am plecat. Asta cu uitarea nu înțelege. Uitarea e în fiecare viață și uitarea intervine atunci când intrăm în densitatea asta, punct. Păi da. Noi ne reamintim abia după ce ieșim în fiecare viață. În momentul morții începem să ne reamintim. Ne-am reîncarnat din nou, iar uităm. Și tot așa. Și dacă ne reîncarnăm mai des, nu începem să ne amintim și în corpul fizic? N-ar fi de preferat. Pentru că tendința omului asta este să înțelegem în baza amintirii a ceea ce ne amintim. Că altfel n-am putea să înțelegem dacă nu ne amintim anumite informații. Mă gândesc. Îmi așează informația destul de repede și nu prea o prind. Hai să o luăm cu începutul. Nu există să ne amintim doar anumite informații. Ori ne amintim, ori nu ne amintim. Dar nu este de preferat să ne amintim prea multe sau nu interpretez bine. Nu este de... Dacă ne-am amintit nu ne ajută să ne amintim.
Dacă ne-am amintit viețile anterioare, noi acum n-am mai trăit ca o surpriză, n-am mai experimentat, noi am mai experimentat în baza a ceea ce am trăit. Și nu-i de preferat chestia asta, spune spiritul tău. Deci părțile subliminale nu-și doresc să-și amintească pentru că altfel n-ar mai fi senzație. Spiritul tău spune exact așa, este ca un joc care îl joci de 11.000 de ori. Ai mai intrat în joc să-l mai joci sau te-ai plictisi? Da. Și de fiecare dată intri în acel joc, tocmai, iar zice spiritul tău, ne amintim manualul ăla de instrucțiuni, da? Înainte să cobor, pe care mulți se grăbesc să vină, că de data asta o fac ei mai bine și omit să-l citească. Iar chestia asta pentru noi e un dezastru când intrăm, dar se acceptă, adică ceva de genul eternitatea n-a adăunat nimănui. Până la urmă totul este un joc. Creația oricum este făcută la nivel de macrocosmos, noi doar co-creăm. Deci e ok, se acceptă până la un anumit punct. Deci recomandat ar fi ca noi când venim să citim programul vieții, da? Ca să ne ajute. În vederea amintirii, reamintirii, da, dar asta anumitor. trebuie să o facă partea subliminală. Aici nu înțelegem noi și aici credem noi că partea subliminală pare credulă, dar nu este deloc credulă. Partea subliminală este o energie mult prea puternică, în adevăratul sens al cuvântului, iar dacă pentru noi 60, 80, 100 de ani în acest moment pare o veșnicie, da? Văzută din astral este doar o mică, un ceas. Da. Un ceas. Exact așa mi-arată. O chestie cam cum face ocol orele odată, știi? Bun, întrebarea mea era de ce omite să-și citească programul de câte ori vine? Pentru că se grăbește. Nerăbdătoare, din nerăbdare, nu? Corect. Părțile subliminale sunt renumite, să spunem așa, pentru simplu fapt că se plictisesc și ele nu se dă înlături mai de la nimic. Le place foarte mult să experimenteze, le place să se ducă pe peste tot și să le ia în ordine, dar totodată sunt și puțin, cum să spun, n-aș zice tipicare, dar mi-arată în termeni energetici și eu trebuie să traduc chestia asta. E ceva de genul, ți se arată viața pe care ai avut-o și aici ne referim la ea. I s-a arătat viața pe care a avut-o cu familia ei. De data asta, ea trebuia să citească manualul, să schimbe puțin convingerile, da? Pentru că ea dacă citea, noi acum ne străduim să ne schimbăm convingerile. Dar noi dacă am fi citit manualul respectiv, noi am fi avut informația deja stocată la interiorul nostru și actualizată. E ca un telefon din ăla care când și când își actualizează singur. Exact. Noi am fi știut mult mai repede să schimbăm convingerile respective. Păi asta, aici vreau să ajung, să transmitem această informație, pentru că am mai întâlnit-o noi și într-o altă sesiune, să transmitem informația părților subliminale, atenție să vă citiți programul de viață ca să vă fie mai ușor să vă adaptați, să vă transformați, să vă schimbați, să vă amintiți, ca să fiți mulțumite cu totul, ca și corp, de experiența avută, să nu mai vă străduiți atâta să vă schimbați, să căutați informații, să vă amintiți și așa mai departe. Bun, e o informație foarte interesantă, nu știu cât e de utilă acum în corp, dar dacă tot am întâlnit-o, am zis să o subliniem și să o transmitem, Amalia. Bine. Spiritul meu adaugă că momentan nu va face o senzație informația asta, este puțin greu de digerat, dar cam peste vreo 3 puncte, abia după ce vor asculta, peste vreo 3 puncte, e ca și când se va imprima și va activa ceva în sinapsele celor care o ascultă. Și uite, acum mi-amintesc eu în cazul meu, ne putem aminti, ne putem da seama că suntem grăbiți și din viața de zi cu zi.
când vrem să rezolvăm ceva repede, fără să fim atenți la detalii. Mie mi s-a întâmplat. Oh, da, și aici și spiritul meu a început să te aplaude și a spus exact așa. Foarte des auzi expresia stai în prezent, stai în prezent, stai în prezent. Foarte mulți ignoră expresia asta pentru că li se pare plictisitoare. De ce? În momentul în care ești în timpul prezent, acum, ești cu toate simțurile la tine, ești cu energia la tine, ești cu atenția pe tine, da? Nu mai pleci cu energie nici în viitor, nici în trecut, nici în traume, da? Este foarte important lucrul ăsta. Iar de aici, din timpul prezent, poți să manifesti mult mai repede, poți să-ți dai seama ce anume vrea corpul tău. Pentru că noi dacă stăm și ne uităm sau ne lăsăm influențați de media, de societate, de diferite platforme sau de diferiți, în ghilimele, îmi pune oameni care nu sunt oameni, sunt doar animație ai matricei pentru a ne pune la încercare, noi nu mai stăm să ne ascultăm, să vedem ce vrem noi cu adevărat. Noi tindem să-i copiem pe ei, viața lor, mașina lor, casa lor, hainele lor, înțelegi? Iar chestia asta e, cum să spun, este ca un fel de mesaj subliminal, un fel de program care intră direct în inconștient sau în preconștient, înțelegi? Da. Și noi tindem să-i copiem, cum să spun, conform programului care se instalează. Noi de fapt zicem că ne dorim mașină ca lui Cutărică, că ne dorim casă ca lui Cutărică, că vrem să facem ca lui Cutărică, dar de fapt nu are nicio legătură cu ce vrem noi în interiorul nostru. Cu nevoile adevărate ale noastre. Ale noastre, corect. În parte. Corect. Și încă ceva, adică atunci când simțim că se apropie un eveniment și ne grăbim să-l facem, eu cel puțin întotdeauna am greșit și a trebuit să mă întorc înapoi și să fiu mai atentă la cum îl fac ca să-mi iasă bine. Acum înțelegi ce face partea subliminală și de ce decide să se întoarcă? Ca să facă, ca să-și... Atunci și-a amintit sau ceva de genul. Face exact ca tine, se întoarce înapoi ca să o facă mult mai bine de data asta. Când se întoarce în viață după viață. Da, pentru că își dă seama că n-a făcut bine și zice de data asta voi face mai bine. Corect. Și când zic parte subliminală, mă refer la toate părțile subliminale. Da. Și când zic parte subliminală, conform densității în care se află, mă refer la toate părțile incluse. Atât regresive, cât și pozitive, cât și neutre, cât și absolut tot. Uite, spiritul tău spune acum, dacă ați ști în realitate câte ființe lucrează pentru jocul vostru de aici, din densitatea asta, ați rămâne șocați la propriu. Adică sunt lumi care susține jocul, vrei să zici? Foarte multe lumi. Sunt interesate sau sunt curioase sau le ajută la ceva ca să ne susțină sau? Pe toți ajută la ceva ca să ne susțină, inclusiv pe ele se ajută, inclusiv pe noi ne ajută, inclusiv sursa o ajută. Totul este sursă, iar sursa se experimentează pe sine. Și viața pe pământ este un anume tip de experimentare. Viața pe toate planetele este un anume tip de experimentare. Da, de aceea să mai subliniem ceva, nu e corect să judecăm, să criticăm că este într-un fel sau altul. Să le luăm așa cum sunt. Uite, mi-am adus aminte, am citit asta ca să subliniem informația pe care ai punctat-o tu, Maria. O femeie care a ajuns la 140 de ani, cu ani în urmă am citit, a întrebat-o cum ai ajuns să ajungi la vârsta asta. Și a zis, tot ce s-a întâmplat în jurul meu, am zis, asta e. Corect. Niciodată nu s-a opus. Deci m-a impresionat și de atunci am rămas cu... Dacă putem să facem, ea a putut să facă asta, știi? Deci așa, asta e. Aici subliniază spiritul meu și este un lucru foarte important și arată către mine și spune starea de neutralitate este foarte importantă aici, pentru că aici își are sens atât regresivul, cât și pozitivul, cât și lumina, cât și întuneric,
cât și absolut tot. Noi, ca ființe, da, și noi am trecut prin întuneric, pentru că dacă eu n-aș fi trecut prin întuneric și n-aș fi trecut prin lumea de jos, eu n-aș fi putut să ajung la lumină. De ce? Pentru că în momentul când intrăm aici, asta facem, există niște stadii, trebuie și acolo, și acolo, și acolo, și acolo, și acolo, și tot așa. Și de asta nu e bine să criticăm și să judecăm și să analizăm și să separăm. Inclusiv lumile de jos, da, au anumite targete, înțelegi? Inclusiv ele evoluează odată cu noi. Dar lucrul ăsta nu se știe și lucrul ăsta nu se spune. De ce? Pentru că pentru noi umanii, da, și mi-arată per total energia tuturor umanilor, mentalul tuturor umanilor, ego-ul tuturor umanilor, spune exact așa. Când ceva nu vă convine, da, este mai simplu pentru voi să dați vina pe alții. Eu aș fi fost bine, dar cu tărică îi de vină. Mie mi-ar fi fost foarte bine, contractul îi de vină. Dar mie mi-ar fi fost nu știu ce, ălălalt e de vină. Și plus de asta, noi am uitat foarte mult puterea unitară, care este foarte importantă. Da. Se inoculează foarte des individual, fiecare cu treaba lui, fiecare pe treaba lui, fiecare... Nu, greșit, absolut greșit. Pentru că dacă am ști să ne arătăm compasiunea față de ceilalți, pentru că de-aia am fost puși în grup, de-aia am fost puși în familie, să putem să învățăm unii de la alții, să putem să ne ajutăm unii pe alții. Dar tot ceea ce se întâmplă acum, faptul că am uitat de uniune, și când zic uniune mă refer la toți umanii, toate sufletele, dar ți-am zis, nu știm să-i deosebim momentan pe animație, ne referim la toți, da? Tocmai de aceea e foarte... Ne apropiem tot mai mult de linia asta temporală din alea două care le-am văzut. De care ne apropiem? Asta către nucleară. Resetare, distrugere, da. Pentru că nu acționăm uniți pentru binele planetei. În momentul în care noi facem un bine, da, chiar dacă nu spunem binele ăla, și așa este de preferat să nu spunem binele ăla, noi din centrul inimii emitem o oarecare frecvență. Da. Frecvența respectivă se duce și impactează natura, impactează apa, impactează celelalte persoane. Și cel mai important, impactează conștientul, subconștientul și inconștientul colectiv. Înțelegi? Adică gândul ăla de mărinimie, de compasiune se impregnează acolo. Ulterior, cu cât mai multe gânduri din astea și cu cât mai multe sentimente din astea bune, se schimbă conștientul și subconștientul și inconștientul colectiv și asta va începe să emite către fiecare. Dar acum, conștientul colectiv percep de la o sesiune la alta că gândurile, cum să spun, undele de formă care sunt acolo sunt destul de vișinii, de negricioase, de gri, sunt tot mai închise la culoare, sunt tot mai înveninate, aud. Pentru că tot mai multă lume, în loc să facă așa cum făcea femeia respectivă, ei se duc și își trimit emoțiile și gândurile destructive în afară, peste tot în lume. De avaritate, de lăcomie, de ură, de furie, de nemulțumire, de revoltă, de tot ce e mai rău. În loc să zică, asta este, o să fie bine, asta este, o să trecem, și totul este așa cum trebuie să fie ca să depășim o etapă și să gândim pozitiv și să acționăm pozitiv. Da. Revenim aici puțin, că toți suntem în lecții de viață, spune spiritul meu. Revenim aici la cele care noi le considerăm pacturile de zeciuială. Spiritul tău zice, nu, exact așa zice, nu, să ne înțelegem. Pentru ei, ceea ce nu este bine și nu este pe norișor roz, totul este greșit. Deci totul este, adică suntem într-o stare de victimizare continuă, de până și spiritele noastre, cum să spun, parcă le percep așa, că li s-a luat de cât ne plângem și de cât ne văităm, știi? Și spune exact așa, pacturile alea care le considerați voi de zeciuială, nu întotdeauna este despre bani.
Faptul că ție îți merge bine acum și din binele tău, fără să spui la nimeni, fără să știe nimeni, te-ai dus și ai făcut o faptă bună pentru cineva, da? Chestia aceea e, cum să spun, mi-arată cum după aceea se întoarce la tine, cum să spun, foarte multă energie. Și plus că omul ăla își amplifică energia și care merge în tot universul, pentru că e mulțumit. Corect. Deci tu, din mulțumirea ta, dacă te duci și faci o faptă bună către cineva, nu trebuie să spui, am câștigat atâția bani și din banii mei îți dau și ție. Nu, du-te și fă o faptă bună, într-adevăr, pentru cineva care simți că are nevoie. Și atât de mult va fi omul acela mulțumit încât va trimite și va emite către tine o energie de mulțumire atât de mare încât la energia aceea percep foarte multe frecvențe din astea asemănătoare care se unesc și energia se întoarce multiplicat. Adică asta cu ne vedem de treaba noastră nu ne pasă sau stăm și ne întrebăm de ce a apărut în realitatea noastră, nu prea ține. Nu toate sunt oglinzi și dacă suntem și dacă sunt oglinzi, noi avem obligația morală pentru noi de a acționa, că tocmai de aceea se spune gând, faptă, cuvânt. Da. Toate trei sunt colegate. Ce gândești despre celălalt, cum vorbești la adresa celuilalt și ce faci tactil pentru celălalt. Exact, totul e creație și depinde ce creăm și ce lăsăm în univers. Așadar, atenție oameni buni, vrem să alegem linia de potențial care să ne fie benefică, să fie benefică Pământului și întregul univers. Alegem să gândim pozitiv, să acționăm pozitiv, să pronunțăm cuvinte benefice, chestiune pe care o scriu pe grup și pe pagina mea de 6 ani cel puțin. Să acționăm bine. Să acționăm bine și corect din punctul nostru de vedere, dar cum să spun, fără să producă rău altuia. Pentru că dacă intrăm pozitiv și negativ, din start stăm în dualitate. Nu. Să zicem, asta este, lăsăm totul deoparte și facem ce e bine de acum încolo. Neutralitatea de care spuneai și beneficitatea. Bun, dacă vrem experiențe benefice, dacă vrem distrugere, asta e. Dar eu cred că multă lume își dorește să fie bine. Hai să vedem ce mai vrea Ramona. Da, nu, e foarte ce simpatic. Spiritul tău a zis, dacă vrem să fie bine. Și spiritul tău a zis așa, Ioana, ți-am mai spus odată cu prințesa care a fugit de la palat de prea mult bine. Da. Vor fi și în perioada asta mulți care se regăsesc. Și vor să fugă de bine. Hai să trecem. Da. Oricum am vrut să subliniem că e foarte important cum acceptăm prezentul și cum ne raportăm la viitor ca să ne creăm o linie de potențial benefic. Vrea să mai știe așa, Ramona. Bun, hai că mergem la contracte, că deja ne-am apropiat, asta vrea să știe, ce contracte are, cu cine și ce. Ea, ca parte subliminală, cum o vezi, curioasă, își dorește, vrea să-ți mai arate ceva? Muncește foarte mult ca să fie văzută. E singurul lucru care mi-l arată, că muncește foarte mult, dar ca să fie văzută, ca să fie considerată importantă, să se arate că ea într-adevăr poate, să-i fie văzute meritele. Bun. Ce are ea nevoie la acest moment să-și amintească din capacitățile ei, din caracterul ei, din posibilitățile ei interioare pe care încă nu le-a descoperit până acum? Liniștea. Ok. Și nu detașarea. Nu detașarea, liniștea interioară. A fost destul de agitată, se pare, în viața asta. Sau în ultimele vieți. Tot timpul a fost agitată. Tot timpul s-a străduit să facă mai mult decât poate. Și când a mai putut, a mai făcut un pic. Iar lucrul ăsta e mai mult, îi consumă energie mai multă decât trebuie.
Bun, păi atunci, Corpul acum, ei se inflamează, corpul ei se mărește ca să poată să facă față. cauza inflamației aici asta? Mhm. Păi atunci hai să spunem așa, părți subliminare, bine, și minții, desigur că ne aude, că este necesar să se străduiască mai mult să fie decât să facă. Da? În general este mai benefic să, de acum, cel puțin în epoca asta, să conjugăm verbul a fi, nu a face. Că de făcut s-a tot făcut, s-a tot construit, s-a tot. Puterea noastră interioară se dovedește prin capacitatea de a fi, într-un fel benefic, mai mult decât a face. Ce zice? E corect? Este corect ceea ce spui, este de acord cu ceea ce spui, doar că își dorește toată munca respectivă este, într-un final mi-a arătat că își dorea îmbrățișare, iubire. Ea crezând că muncește atât, la un moment dat merită, vine cineva și o ia în brațe și îi face complimentele alea, ceva de genul, te văd, sunt mândră de tine, poți mai mult, poți mai bine, dar pentru tine, pentru interior, știi? Și efectiv când cineva o ia în brațe și îi pune capul ei pe umărul lui și îi spune, ai făcut suficient. Bun, să vedem dacă îi aparține ei programul ăsta sau este indus prin contracte, vedem imediat, dar să se uite în trecutul ei să vadă cât de mult a făcut și dacă punem balanță... Nu este indus prin contracte, este un program atât care îi aparține ei, cât și întărit și mărit după transgenerațional. Toată maternitatea ei, atât pe mamă cât și pe tată, au avut problemele astea cu lipsa de iubire, cu greutățile, dar cu inima rea și grea. Ca și contracte, singurul care a venit, de fapt singurul cu care ea este pregătită să încheie contract acum, este doar Iahve. Cu religia, am uitat să o întreb cum stă cu religia. E din foarte multe vieți, adică nu e de acum doar cu religia. Și a făcut deci l-a slujit pe Iahve de multe vieți, zice. Da, de foarte multe vieți, da. Ba chiar a fost și predicator. Da. Pentru că... Înspăimântare, dezonoare, atrocitate, indisponibilitate, supărare, obediență, sclavie, robie, supunere, îngenunchiere iar și tristețe are pe contractul ăsta. Odată cu contractul se ard și toate aceste emoții, da? Trăiri, programe. Se scot ulterior. Primul lucru care îl face când intrăm în camera de scanare cu fiecare client, primul lucru care îl fac eu sau spiritul persoanei respective, scoatem emoțiile astea. Bun, deci cu contractul ăsta, că aici am vrut să ne repeți, cu contractul ăsta nu se ard și emoțiile și programele? Le ardem noi. Contractul este cel care le-a emis. Și punctele stipulate în contract, când se arde contractul, mai au aceeași putere? Nu mai au aceeași putere, dar trebuie să le scoatem și separat, zici. Bineînțeles, da. Bun, am mai clarificat o informație. Și le scoatem și, cum să spun, poate câteodată nu se mai văd, dar fiecare punct are cât un cordon în corpul eteric al persoanei respective. Înțelegi? Da. Adică eu acum, poftim, s-a ars contractul, spiritul meu i-a spus și de botez și de cununie, toate ritualurile făcute în fiecare vieți și de faptul că ea a cununat la rândul ei, s-a ars contractul, a plecat entitatea asta închisă, sigilat
portalul pe care a venit și pe care a ieșit, dar punctele respective lasă ca niște unde, ca niște, hai să zicem ca niște corzi, dar sunt niște corzi așa micuțe, energetice. Și primul lucru acum când am făcut camera de lucru, s-a făcut focul purificator înainte să se cheme contractul, eu imediat trag firele respective cu programe, cu tot și le ard. Știi? Tocmai de aceea, în momentul în care tu, la un moment dat, spui hai să scoatem emoțiile și ai văzut că sunt anumite persoane care găsim foarte multe contracte cu foarte multe emoții, de cele mai multe ori ai văzut că spun asta nu mai scoate sau e mai jos, dar mai trebuie conștientizată sau deja s-a scos prea mult, înțelegi? Pentru că asta facem, ne axăm foarte mult pe programele care au fost stipulate în contract, alea sunt cele mai dăunătoare. Și primul om nu a venit? Nu mai are contract cu primul om? N-a venit, nu. L-a conștientizat, se pare, N-aș să zice, nu, să nu se înțeleagă greșit. Eu nu zic că ea nu are contracte și nici spiritul ei nu spune că nu are contracte. Doar că în momentul de față, doar ăsta ea a fost pregătită să-l ardă. Și nu mai fac, îmi pare rău, dar nu mai fac greșeala să-mi asum să ard toate contractele, să le chem. Păi le ardem pe toate, că dacă noi le ardem, ei și le fac iarăși după aia, dacă nu s-au pregătit. Da, bineînțeles că și le fac, dar ponoasele le trag eu și cu tine. Da. Mai mult eu. Și nu, ai avut destule situații. Nu. Am avut destule situații, da. Bun. Ei au impresia că nu le rezolvăm noi problema, dar hipnoza nu este pastilă, este o conlucrare, este un mecanism prin care și subconștientul trebuie să înțeleagă și mintea fizică prezentă, și conștientul și subconștientul. Da, spune. Nu este benefic pentru ei, Ioana, să ne băgăm cu bocancii și să facem noi treaba în locul lor. Noi facem doar cât să-i ajutăm să treacă mai departe. Noi nu putem să le luăm lor lecțiile de viață, pentru că lecțiile alea sunt stipulate energetic, nu doar în contracte, inclusiv verbal. Iar dacă s-a scris și s-a prezis că respectiva va avea lecțiile respective, dacă nu le mai trăiește ea, că ea nu mai binevoiește să le trăiască, cineva trebuie să le trăiască, cine și-a băgat nasul, eu și cu tine. Da. Deci nu. Da. Nu. Bine. Încă e mai curăță. Îi scoate frica de singurătate, văd, după peste tot. Îi scoate neputința, iar văd după peste tot. Îi scoate neiubirea din pancreas, îi scoate durerea din gât, din inimă și din ficat. Îi scoate rușinea și umilința din zona genitală, din plexus solar și din spatele capului. Îi scoate rigiditatea din mâini, din faringe, din genunchi și din tălpi. Îi scoate nevoia din splină. Îi scoate 2 larve astrale din intestine, din coloană și din rinichiul drept. Îi mai scoate larve. Din rinichiul stâng îl percep foarte... ok, e un sigiliu ăsta. Și durerile de șolduri și de la coccis, de la coloană, tot de la sigiliul ăsta se trage. Al cui e sigiliu? Al lui Iahve. Da. Copilul? Incidentul cu copilul decedat? Care e cauza? Mai e acolo, da, exact ce am spus. Prea mult suflet a intrat dintr-o dată în corp, iar corpul n-a menținut, n-a susținut. Oh, ce frumos! Oh, da. Spiritul meu spune exact așa și spiritul ei, ca și spiritul tău, aprobă, dar cum să spun, e ca un fel de
onorează propoziția asta care o să o spun acum. Prin inimă începe viața, prin inimă se termină viața. Adică? Mă repet, prin inimă începe viața, prin inimă se termină viața. Da. Primul organ care se dezvoltă la un făt este inima. Așa. Prima dată, viața, spiritul, sufletul, intră în inimă. Sunt persoane care au doar spirit, n-au parte subliminală, n-au suflet, înțelegi? Deci ne referim în ambele variante. Orică în viitorul bebeluș, da? În făt, în celulă, Da. orică intră spiritul, orică intră sufletul, da? El începe să animeze corpul. Și câteodată există, ori în cazul de față, cum a fost prea multă frecvență, prea mare sufletul pentru corpul respectiv, da? Și cum să spun, inima respectivă n-a susținut atâta viață. Faceți ce zic? Da. Așa. Și pur și simplu, nu așa, ori de cele mai multe ori, pentru sufletul respectiv, corpul nu e, dar la fel s-ar interpreta ca un fel de diferență de frecvență, dar câteodată corpul fizic are nevoie să fie animat mai ușor. Nu știu cum să mai exprim. Să intre mai subtil, mai suav, mai lent. Corect. Mai lent, ca să nu sperie, să nu traumatizeze corpul. Ca să nu îi provoace rupturi, cum a fost în cazul de față. A pocnit artera. Inima? Păi a pocnit... Păi stai așa, sufletul n-a intrat la naștere, sufletul a intrat înainte să se nască, da? Nu, sufletul în toate variantele, da? 99,9%, da, mai sunt și excepții, sufletul intră fix după ce s-a format celula. Deci, în momentul când inima copilului, fetușului în burtă începe să bată, sufletul sau spiritul este cel care o face să bată. Aia este viața. Atunci intră viața în celulă. Atunci animează corpul. Tot corpul. Corect. Deci, până atunci este ceva inert. O masă de carne. Doctorii mai spun chestia asta, ok, să poate face avorturi până la 2 săptămâni sau până la 3 săptămâni, ceva de genul, știi? După, nu mai se face. Corect. Și când nu are suflet și are doar spirit, spiritul stă permanent în interiorul corpului ca să-l animeze? Este același lucru cum ar veni, ca și comportament. Nici sufletul nostru nu stă în permanență, dar se mai fac switch-urile alea, știi? Când stă spiritul, când stă sufletul și tot așa, înțelegi? Tocmai de aceea, exact cum spuneam, sufletul este atât de mare încât el la un moment dat, ca să cumuleze foarte multă experiență, se divide în foarte multe părți. Înțelegi? Divizându-se în foarte multe părți, el funcționează în fiecare parte ca un întreg. Adică este improbabil să găsești un corp uman cu suflet în el 100%. Asta ar însemna ca el să n-aibă programe limitative, să n-aibă interferări, să manifeste instanță, tot ce vrei tu. Dar corpul fizic este făcut, dar așa este făcut. Nu poate să suporte energia unui suflet întreg. Și cel mai bine, zice spiritul tău, ne dăm seama în momentul în care vedem filmele acelea care există cazuri și în realitate cu posedări. Înțelegi? Adică entitatea respectivă intră, dar cum să spun, nu stă prea mult că nu poate. Din cauza sufletului
spiritului sau ce? Ah, Corpul de carne nu este făcut să susțină o asemenea frecvență. forță. Forță, corect, corect. Fie că e pe pozitiv, fie că e pe negativ, forța e... E Înțelegi? greu de suportat. Bun. Mai mă interesa ceva, Amalia. Are un sediu în corp, sufletul sau spiritul, când vine sau intră în tot corpul? Că noi Inima. știam că lângă inimă are un punct Inima. forte, ca să zic așa. Inima. În inimă sau lângă inimă? Are sediu separat. Acum ce înțelegi tu? Inima e un centru energetic. E un centru energetic, e și un mușchi fizic, da? Care pulsează cu o structură dar noi separată. Dar tu te Da. referi la inima energetică, zici. Uh, Sau centrul energetic din piept. Eu mă refer la toate, Ioana, pentru că corpul nostru are încă 7 corpuri pe care noi le știm principale. Sunt mai multe, dar noi ne referim Bun, la astea 7. da, le Înțelegi? știm, da. Deci în momentul în care sufletul sau spiritul intră, el intră prin toate odată. Înțelegi? Adică le animează pe toate odată. Intră ca un abur peste tot, dar mă întrebam dacă se concentrează într-un anumit punct când se stabilește în Este corp. peste tot. Ok. Dar el prima dată, da, ok, mi-a explicat spiritul tău. Tu te referi la, deci în celula respectivă, inima este cea mai mare, aia este prima. Inima e tot. Înțelegi? Deci, cum ar veni, spiritul intră în tot. Dar ți-am spus, ne referim la toate cele 7 corpuri. Înțelegi? Celula aia conține încă 7 celule pe care noi, încă 6 celule pe care noi nu le vedem. Înțelegi? Dar sunt acolo, suprapuse. Știi? Da. Pac. Da. Deci în momentul când intră în toate 7, adică inclusiv în fizic. Știi? Și într-adevăr, centrul inimii este pe mijloc. Ok, da, trebuie să spun și chestia asta. Sunt anumite persoane care au inima în stânga, Da. da? Dar majoritatea persoanelor o să le vezi că au inima pe mijloc. Face sens ce spun? Păi o face. Inclusiv în fizic. Da. Bun, am Deci- întâlnit o persoană care avea inima în dreapta, Corect, verificată de medic. Prin analiză. corect. Înțelegi? Adică, dar noi ne referim la centru energetic al inimii. Este Da. aici, pe mijloc. Exact unde spui tu. Ok. Știi? Asta dacă vrem să ne raportăm la el ca la un centru unde ar sta, dar el este cam peste tot în corpul nostru. Mai vreau să știu despre Ramona, dacă a fost provocată de comun acord cu o lună înainte nașterea prin medicul respectiv ca să-i moară copilul, sau a fost nu știu, medicul a fost un mijlocitor N-a fost un accident. Copilul avea mai multe căi de ieșire. Înțelegi? Iar medicul a fost intermediarul, a fost cel care l-a ajutat. Așa, da, bun. Pentru că e clar, a fost o eroare medicală și toată lumea e tentată să dea vina pe medic, bineînțeles. Și atunci vreau să înțelegem dacă el a fost doar un mijlocitor. Așa a apărut o eroare medicală, nu a fost o eroare medicală, așa s-a vrut Așa a să trebuit fie. să fie. Revenim, noi în fizic trebuie să avem nevoie de motive și să dăm vina pe cineva. Asta zic, da. Am vrut să subliniem și aspectul ăsta, ca să dispară orice urmă de emoție veche, știi, raportată, pentru că există în subconștient, ai văzut L-a programul tratat, ăsta văd pe cordonul cu copilul că l-a tratat cu foarte multă tristețe. Și copilul se simte vinovat că și datorită lui mama se umflă și mai tare, dar ne referim la cortizol. Înțelegi? Păi, Deci mama se umflă și mai tare. păi trebuie să Și scoatem mai din tare. adâncuri, Amalia, tot ce ține de acest moment. Că este foarte important pentru ea să scoată din rădăcină, de asta am insistat pe zona asta, să scoată din rădăcină orice emoție adâncă, ascunsă acolo. Ea a vrut să scape, dar se pare că a lucrat. Din inimă. Da, să scoate și din emisfere, și din inimă, și din abdomen, și din ficat, și de oriunde, orice tip de emoție care
s-a cuibărit acolo în inconștiența ei sau în subconștient, fără să-și dea seama, ca să se elibereze pentru totdeauna în totalitate de această traumă aparent rezolvată. Pentru că nu se rezolvă așa, abandonând-o, se rezolvă conștientizând. Bine, scoatem tot și nevoia asta de a se face remarcată, auzită, văzută și recunoscută, Amalia. Dacă mai are vreo umbră pe undeva, să scoatem. Și rezistența la schimbare dacă este și mergem mai departe. Ai scoate și rezistența la schimbare și la înaintare. Așa. Să înainteze cu ușurință, cu plăcere, cu bucurie, în ritmul corect. Și foarte multă energie stagnantă îi scoate din toți centrii energetici. Mă refer și la cei de la umeri, de la mâini, de la degete, după peste tot. Foarte bine. Dacă mai are implanturi, dacă mai are programe, dacă mai are energie, dacă mai are blocaje pe undeva, acum, Ramona, dai comandă în gândul tău să iasă la suprafață, să le elimini, să le transformi în tot ce vrei tu, în bucurie, în iubire, în creație, în neutralitate, nu știu, Amalia, în ce consideră sufletul și spiritul ei, eu doar dau câteva exemple. În claritate am văzut, în bucurie iar am văzut, în liniște interioară iar am văzut. Așa că de asta are nevoie. Și să vedem și liniile de potențial de sferință, să curățăm munca, să curețe bine acum cu noua energie, cu noua frecvență, cu noua conștientizare, să-și creeze noi programe de beneficii în favoarea ei, în beneficiul ei, deconectarea de la egregoare, conștiințe colective, entități și câmpurile lor, astrale inferioare și toate frecvențele lor. Tu, între timp, Ramona, îți propui tot ceea ce tu ai nevoie, consideri cu mintea fizică, acum că ai nevoie să-ți creezi pe această linie de potențial a prezentului și viitorului tot ceea ce e mai bun și frumos și plăcut pentru tine, din toate punctele de vedere. Și îți punctez câteva informații în acest sens. Și hai să chemăm persoanele acum și cele pe care le-am întâlnit în viață și cele de pe transgenerațional. Toate scarmici din viață. Să curețe cordoanele, Ramona, procesul, mă iert, mă accept, mă eliberez, vă iert, vă accept, vă eliberez, asta pentru mintea conștientă, ca să acționeze și să accepte schimbarea, așa cum a fost ea învățată, transmiți iubire, acceptare și informațiile toate pe care tu le-ai înțeles până la acest moment. Le spui că fiecare are puterea de a se schimba, de a se transforma, conștientizând sufletul și spiritul lor, da? Nu, tu zi acolo, nu. Credeam că vrei să zici ceva. Nu, eu mă uit la fiecare în parte și dacă până acum îl vedeam cu fust, acum îl văd cu o rochiță albă, așa cum era și... Adică nu, mă străduiesc să-mi dau seama de ce. La asta mă gândeam și eu, să vedem de ce. Are mai multă energie feminină decât masculină? El cumva din naștere sau nu? Nu chiar. Dar spune că cineva trebuie să poarte și rochie în familia ca să compenseze energia din casă, probabil. Hai că îi echilibrăm ei la final energia. Deocamdată eram la transmis informații, da, să vedem dacă are ceva și-a luat ea vreo promisiune de rezolvat
în numele transgeneraționalului. Da, bineînțeles că da. Păi, hai să Cum uite. trebuie să dovedească femeilor din transgeneraționalul ei că se poate ajunge să te iubești, să oferi și să primești iubire. Da, cum să nu? Și ea îmi spune lucrul ăsta. Păi hai să vedem și cu partea fizică de muncă excesivă, să modifice și acolo și să transmită că nu e necesar să facă atâtea eforturi fizice pentru a-și dovedi calitățile. Este necesar și să se schimbe pe ele însele din toate punctele de vedere pentru a fi puternice, creatoare, creative, a-și dobândi stabilitatea, echilibru și încrederea celor din jur. Ca să faci lucrul ăsta, îi aud forța strămoșească că îi vorbește. Super! Hai să vedem ce îi spune. Ca să faci lucrul acesta, este necesar să nu mai răspunzi cu panică sistemului. Stai jos și privește stelele. Stai jos și admiră natura. Stai jos și bucură-te de fiecare respirație. Stai jos și cunoaște-ți corpul. Ceea ce înseamnă că primii strămoși au păstrat informația, iată. Și că a ajuns până acolo, Amalia, un punct în plus, de acum îmi voi nota, să ne conectăm cu primii strămoși care dețin informația corectă. Nu, am zis forța strămoșească. Forța strămoșească, pardon, cu forța strămoșească, care deține informația corectă, pentru că forța strămoșească vine de la primii strămoși, nu? Nu. Forța strămoșească vine de la fiecare strămoș în parte, nu de la primii. Toți cumulați însușesc forța strămoșească, știi? Au preluat din generație în generație? E forța fiecărui individ, nu, este forța fiecărui individ în parte. Bun. Care se cumulează, cum ar veni, cum să spun, hai să zicem, egregorul. Da, am înțeles, dar eu am vrut să adaug și chestia asta, pentru că așa am senzația că primii strămoși dețineau adevărul care s-a pierdut în timp și da, nu știu de ce m-a dus cu ideea la primii strămoși. Da, tu te apropii cât mai mult de original. Te apropii cât mai mult de original. Să ne luăm de acolo cunoașterea. Nu, dar să ne amintim. Da, că toți am fost acolo. Toți avem chestia asta, înțelegi? Și fiecare, cum să spun, transgenerațional este foarte important. Și cu siguranță am întâlnit persoane care făceau ritualuri cu forța strămoșească. Și e foarte important să știi, să știi când să te folosești de forța asta, când să o trimiți înapoi, pentru că forța respectivă vine atât cu bune cât și cu rele. Da? Da, ne-ai mai vorbit adică de ea, da. Noi când o chemăm, cum să spun, e ca și când viitorii mei strănepoți, da, mă va chema pe mine, pe mama, va chema puterea noastră însușită, da? Deci cu siguranță va fi foarte puternică, dar va veni și cu defectele noastre și cu interferările noastre și cu absolut orice. Și atunci trebuie să știm să o manevrăm. Trebuie să știi când o chemi, cum o chemi, ce chemi din ea și cum o folosești. Și cum înțelegi? Pentru că e cam greu e foarte important să o trimiți înapoi, dar este foarte greu să știi să deosebești când îți vine ce iei din ea și cum iei din ea. Pentru că mi-amintesc că noi am întâlnit persoane care o foloseau greșit. Bineînțeles. Cred că am întâlnit vreo 2 cazuri. Da, bineînțeles, pentru că ți-am spus, vine cu tot ce are la pachet. Da. Deci trebuie pregătire ca lumea pentru asta. Bun, am transmis informația, puterea se află în ei, suflet, spirit, conștientizare, iubire, gânduri benefice, neutralitate, acceptarea tot și toate și crearea de programe benefice. Și mergem mai departe. Deci ceva deosebit. Stai așa că zice relația cu mama, tata și sora, relația cu copiii, secrete de familie,
paternă, maternă. Dacă ai văzut cumva Da, sunt secrete, dar violuri foarte multe. violuri, mhm. Mhm. Uh, Și ți-am zis, în partea asta altă, karmici. ea a avut, a fost destul de agresată de părinți în copilărie, ca majoritatea. Și nu doar ea, e transmisă pe linie maternă, dar și pe tată Mama. și pe mamă. Bun, să-și ia energia și de acolo, să accepte, să șteargă, să ierte, să taie cordoanele, să curețe. Nu, eu n-aș lua energia asta de acolo. Păi și cum face? Nu e nevoie să o transforme și să-și o recupereze dacă i-au rămas acolo. Știi cum se spune? În Da, dar copilărie, Da, suferințele te face să-ți pierzi energia acolo. Nu. Tu te referi la aspectele, la fragmentele sufletești, Da. înțelegi? Nu la energie. Energia, am mai zis eu, ca și electrica. Electrica, Se duce, vine, da. Corect, adică cum să spun, becul ăla are o energie, la un moment dat ea se termină, dar cum să spun, în bază de suflet e altceva, nu, Bun, noi recuperăm fragmentele. părți de suflet și-a rămas acolo în copilărie, în traumele ei. I-a adus unul, da. I-a adus. Foarte, deci a fost pregătită să aducă o parte din suflet. Corect. Foarte bine. Asta am vrut eu să spun, dar na. Notează chestia asta, să-ți spun după ce se termină sesiunea. Informația asta nu o dau public. Notează cu energia adusă înapoi. Așa. Noi mergem mai departe. Să vedem ce mai avem. A eliminat tot ce era, a transmis informația. Băiatul e o completare foarte bună. Și îl percep, cum să spun, exact așa îmi vine să spun. Deși nu prea pare, îl percep foarte matur în interiorul lui. Nu știu ce are cu hainele negre în subliminal. Nu îl reprezintă, dar e așa, Poartă haine negre, Ramona, cumva? Copilul? Copilul poartă haine negre? Nu. Sunt câteva, dar nu, majoritatea nu. Poate o viață trecută? Nu. Doliu îl face matur, îl aud că îmi spune. Doliu? Da, doliu îl face matur, l-am auzit că îmi spune. Poartă cumva doliu după fratele lui? După copil? Nu l-a cunoscut niciodată. Nu, dar subliminal. Mama i-a zis. Noi nu i-am spus, doar că a avut un frate și atât. Da, noi aici vorbim de partea subliminală, Da. care partea subliminală a copilului, a băiatului, a văzut cât a stat în câmpul tău celălalt, înțelegi? Da. Și a tins să fie, cum îi spune Ioana, companion. Cum îi zice, mă, Ioana? Cum să mă exprim eu? La susțin. Alături de el, da, a fost un fel de compasiune la adresa lui. Da, dar ceva de genul l-a susținut, ceva de genul l-a... Corect. I-a văzut prezența acolo. Și poate un fel de doliu subliminal, zici? Corect. Pentru nereușita lui. Corect. Oricum, câteodată, cu siguranță, s-a remarcat în fizic că parcă copilul ăsta câteodată mânca pentru doi, câteodată dormea pentru doi, câteodată poftea la nu știu ce pentru doi, adică avea scăpări din astea de ceva de genul, câteodată făcea gălăgie cât pentru doi, câteodată râdea cât pentru doi, câteodată făcea chestiile astea cât și pentru fratele lui. Ca și cum ar fi vrut să trăiască și fratele lui, să facă și el ce face, să experimenteze în locul lui. Corect, ceva de genul, corect, în locul lui. Corect. Ai. Da. Bun. A curățat cordoanele și cu mama și cu tata și cu...
A scos Foarte nefericiți și părinții ei, dar da, s-au curățat și s-au tăiat. și cu copilul decedat, da? S-a rezolvat Da, totul. a plecat copilul, da, cum să nu a fost eliberat. Secretele de familie s-a rezolvat cu ele. Le-a conștientizat. Da, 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 pe asta. Hai să vedem că mai are un punct mai jos. Traume din trecut, le-am vorbit. Capacitatea de memorare, care este? Dorința ei este, dacă se poate mări capacitatea de memorare. La serviciu are memorie, matematică, când vine vorba de nume, locuri, fraze, nu le reține. Bineînțeles. Să vedem ce mai are. Multe frici. Nu are forța de a se privi în ochi. Se sperie oamenii de ea. Prezența ei le creează frică oamenilor. Dar nu mi-adresează cuvântul, își înghit cuvinte, dar poate asta ține și de cine sunt. Așa. Da, de ce se fac oamenii mici în fața ei? Are ea personalitatea aia de lider. Da, asta una la mână, dar în energetic în fața lor, da, ei este mai mare, mai umflată, mai pompoasă ca ei, mai bărbat ca ei în energetic, înțelegi? Are energie mai mare decât cei corect, din jur. Corect. Bine. Atunci mergem mai departe. Să vedem dacă mai are puncte. Da. Dacă radiestezia rusă. Așa, despre polaritatea nativă inversată. Ce poți să-i spui dacă are polaritate inversată sau este doar o... Nu-i percep polaritate nativă inversată, dar datorită cortizolului și inversează pe moment. Chestia asta îi provoacă grețuri și migrene. RH negativ știe că are. Da. Ce-o deosebește? Dar nu l-a avut tot timpul. Cum adică s-a dobândit? Într-o viață se dobândește sau s-a născut în viața asta? Da, și eu în viața asta am avut RH și pozitiv și negativ. Se poate schimba într-o singură viață, zici? La unele persoane, da. Și ea n-a avut negativ până acum? Poftim? Ea nu a avut RH negativ până acum? Să mă auzi acum, Ioana? Da, acum te aud, s-a întrerupt pentru câteva secunde. Ea n-a avut RH negativ până acum, zici? De atunci s-a întrerupt. A avut și pozitiv, a avut și negativ. Ok. Și acum e negativ, da? Presupune ceva deosebit? Să ia ceva? Da, rasa și anumite capacități ale ADN-ului ei, da. Are capacități mai mari decât celelalte, zici? Să spunem că da. Bun. Mergem mai departe. Hai să chemăm spiritul. Hai să simți spiritul, Ramona. Dacă ai văzut sesiuni, nu știu. Dacă dorești să ai o comunicare cu spiritul tău, Ramona? Da, da. Bun. Hai, spune-i să te atingă pe corp să vedem dacă îl percepi. Dacă ești pregătită să-l percepi, dacă nu, în curând, în viitor, când ești tu pregătită și în comunicare cu el, să-i zici să te atingă pe corp să vedem dacă îl percepi. Acum spune-ne dacă îl percepi, îl rogi să te atingă, pentru că el acționează repede, percepția noastră e mai greoaie.
A atins-o deja, Maria? Da, pe palma dreaptă și pe obrazul stâng. Ai simțit, Pe Ramona? obraz. Pe obraz nu, pe mâini. Mhm. Bine. Acum să facem conexiunea cu energia pură a Pământului, Ramona. Îți imaginezi din centrul tălpilor tale două fascicule de lumină strălucitoare care cresc, se adâncesc în centrul Pământului. Și te conectezi cu energia pură a Pământului, cu iubire și recunoștință. Mulțumim Pământului pentru tot ceea ce ți-a oferit ca hrană, ca energie, ca susținere magnetică și nu numai, în experiențele tale, de la început până acum, și cât timp va mai dura, după care te deconectezi ca să-ți fii liberă. Dar acum vizualizezi cum ești plină de această energie a Pământului, sufletul, spiritul Pământului. Și te întorci cu imaginația până în centrul capului tău și te umpli cu această energie, în tot corpul tău, în toate celulele tale, în toate câmpurile tale. Și simți această forță, această putere, această stabilitate, Ramona, până în creștetul capului. Și de acolo rogi spiritul tău să te conecteze cu frecvența sursei pure și a conștiinței universale. Spune-ne, Maria, dacă era conectată cu Pământul și cu sursa? Cu Pământul, da, fusese și cu sursa, dar n-avea conexiune continuă. Te conectezi acum cu energia pură a sursei și conștiinței universale, cu această frecvență perfectă și cauzi toată matricea, îți cauzi matricea ta originală, cu care ai venit din sursă, în care există toate capacitățile, toate valorile, toată puterea ta, toată iubirea ta. Te întorci în corpul tău, te unești cu restul de energie și îți activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină. Vezi emisferele, Amalia, echilibrul emisferelor dreapta cu stânga cerebrale. Se elimine orice umbră, orice urmă rămasă acolo din vechile programe. Reorganizarea centrilor, câmpurilor și integrarea celor trei părți, suflet, spirit, minte, fizică. În cap. Bun, curățarea casei. Extindem energia acum și curățăm casa. Spațiul e la serviciu. Îi șterge o amprentă a unui portal din baie. Se pare că Dar nu-i curăță tot spațiul. spațiul ei, da? Doar unde își desfășoară ea activitatea. Da. Mașina aia, Ramona? Am două Aia pe care o conduci tu, da? pe care o conduc eu, da, Volvo. Cureți, o curățăm pe dinăuntru, pe din afară, orice amprentă a gândurilor, cuvintelor, stărilor, emoțiilor ei se dizolvă acum și se umple cu această nouă frecvență de optimism, bucurie, fericire, liniște și tot ce-ți dorești tu. Robinetul abundenței, să vedem cum este. Curge, dar mai mult va curge când va sta ea în liniștea interioară, puțin mai nepăsătoare. Și uite, spiritul ei spune exact așa. Și dacă muncești atât de mult și dacă nu muncești atât de mult, lumea oricum își va urma cursul ei. Nu schimbi cu nimic, doar te epuizezi și uiți să trăiești, uiți să te bucuri de tine, uiți să te bucuri de familie, uiți să te bucuri de tot ce te înconjoară. Munca nu e o soluție. Da, dar având în vedere tipul ei de activitate, da, probabil că presupune mult efort, multă muncă, cum zicea ea, să vorbească tare ca să fie auzită, să o ascultă oamenii, să o audă oamenii, să o înțeleagă oamenii. Să schimbe filtrul.
să schimbe filtrul prin care privește toată această situație. Da. Dacă este benefică, lucrul cu radiestezia, inclusiv rusă. Nu o să-i dau niciun da. procent aici, pentru că Da. sunt direct Ești implicată. implicată și să nu fii părținitoare. Bun. Potențialul ei de lucru energetic, spune atunci. 78 acum, adică pentru ea este 96, pentru alții este 78. Pentru azi, ai zis? Pentru alții. Pentru alții? Care alții? În general? Dacă vrea să lucreze pentru alții. Ca să lucreze pentru alții. Acum compatibilitatea e 70. Pentru ea 96. e mai mare. Cât s-a recuperat energia sufletului acum? 100%. Dar Conștientizare. nu va rămâne. Da. Conștientizarea a urcat la 93, dar o să-i scade la 82. Metabolizare. 5 zile. Bun. Compatibilitate cu soțul. Nu știu dacă m-a întrebat, dar eu... Are compatibilitate cu el de 82. Bine, ce am mai putea să adăugăm? Stai să mă duc și la ultimul. Cu memorarea am zis-o. Păi, cam asta a fost ultimul punct. Dacă mai ai ceva care mi-a scăpat, Ramona? Nu, am atins toate. Am atins toate punctele, eu zic. Bun. Ia spune, ai perceput ceva, Ramona? Multe. La nivel fizic. Da? Răcoare, unde, căldură. Nu, la nivel fizic. Corpul. Și o schimbare Zi. La schimbare, liniște. Liniște interioară. E o senzație de beatitudine. Ok, ai perceput bine. Da. Te-ai regăsit în ce ți-a spus Amalia? În absolut tot. În absolut tot. Bine. Dacă mai ai ceva, Maria, de spus? Dacă nu, ne dai acceptare. Să respire cu natura, cum mai spune spiritul ei. Să respire? Cu natura. Cu natura, da. Și dacă ne dai acceptul de metabolizare, că închidem aici. De publicare. Că închidem aici. Da, acord. Bine, mulțumim frumos. Vă deconectați de toți și de toate. Închidem toate porțile.